Bine v-am găsit, dragi prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Realități și Perspective Magazin. În prima parte a emisiunii, la rubrica Retrospectiva Săptămânii, îl avem din nou împreună cu noi pe Ciprian Burghelea. Bine ai venit! Bine te-am regăsit! A fost din nou o săptămână interesantă cu evenimente, atât în creștinism, dar și situație fără precedent în Israel. Așa este. Astăzi o să discutăm câteva lucruri și despre biserică și despre Israel. Versetul care mi-a captat atenția săptămâna trecută, care cred că se și împlinește sub ochii noștri, este un avertisment din partea Domnului Iisus. În Matei, capitolul 24, cu versetul 12, spune așa: și din pricina mulțirii fără de legii, dragostea celor mai mulți se va răci. Așadar, vom avea știri despre biserică, dar și despre Israel. Sigur, situația generală în biserică este că avem parte și vedem multă apatie, iar în Israel situația este definită mai mult de instabilitate. Ok, păi hai atunci să urmărim prima știre și ne întoarcem cu câteva precizări. Noul sondaj Lifeway Research, citat de CBN, a analizat datele bisericilor din 34 de confesiuni protestante și a constatat că aproximativ 3.000 de biserici au fost deschise în 2019, în timp ce aproximativ 4.500 de biserici protestante s-au închis. Așadar, au fost închise mai multe biserici protestante decât cele deschise în anul 2019, o tendință care se așteaptă să continue pe fondul restricțiilor de pandemie, care au restricționat foarte mult activitatea bisericii și a serviciilor religioase. Aceasta este o schimbare remarcabilă față de ultimul sondaj. În Statele Unite ale Americii s-a înregistrat o scădere cu 1,4% a numărului de biserici. Ed Stetzel, care a făcut parte din mai multe programe de plantare de noi biserici și slujește ca director executiv al centrului Billy Graham, a declarat că este clar că, cităm, plantarea bisericilor încetinește, iar numărul închiderilor crește. Mai precizăm că aceste cifre sunt relevante pentru societățile occidentale. Nu au fost luate în considerare viața bisericilor din Asia și Africa, unde situația este cu totul diferită. Observăm așadar că trendul de secularizare a Occidentului continuă, nu-i așa? Corect. Restricțiile de pandemie nu au făcut altceva decât să arate ceea ce este realitatea în sine, aceea că calea îngustă este îngustă și calea largă va rămâne întotdeauna largă. Oricât ne-am dorit să facem din calea îngustă puțin mai lărguță, nu vom reuși niciodată. Și calea largă va rămâne întotdeauna în felul acesta. Trebuie să precizăm că cifrele pe care le-am văzut sunt cifrele din anul 2019, deci un an înainte de pandemie. Mi-e groază să mă gândesc la cifrele ce vor fi făcute publice anul viitor despre anul 2020, când bisericile oricum au fost închise în marea majoritate și multe dintre ele nu s-au mai redeschis. Așadar, cred că acest 1,4% care l-am văzut mai înainte va fi mult mai mic decât cine știe ce cifre vom avea. Dar versetul pe care l-am citat la început din Matei 24 cu 12, din pricina mulțirii fără de legii, dragostea celor mai mulți se va răci, este un verset care conține și o informație pozitivă, aceea că nu dragostea tuturor se va răci, ceea ce înseamnă că va fi o rămășiță de credincioși care vor avea dragoste, deși fără de legea se înmulțește și observăm lucrul acesta, dragostea unora va rămâne constantă, poate chiar va crește. Cred că este versetul respectiv, cred că este o invitație pentru credincioși de a se hotărâ mai conștient și mai plenar să urmeze calea îngustă. Dar avertismentul este valabil. Mulți vor trăda și apatia este pandemică în bisericile noastre. Dacă apatia este un cancer, și să facem o comparație între apatia, este un cancer în bisericile noastre, ce anume hrănește apatia din bisericile noastre? Cred că apatia este hrănită de propriile noastre programe religioase. Uitați-vă și citiți Evangheliile și veți vedea pe Domnul Iisus predicând, stând împreună cu mulțimile, dar ceea ce lipsește din Evanghelii sunt tocmai serviciile religioase pe care noi le avem în bisericile noastre. Care este soluția? Nu știu, nu este tema emisiunii noastre, dar
cumva apatia macină foarte mult bisericile noastre. Toate lucrurile pe care le-ai spus reprezintă o presiune internă asupra bisericii, corect, dar cu siguranță există și o presiune externă. Corect. Haideți să urmărim știrea ce ne stă în față și vom continua în aceeași idee după știre. Autoritatea pentru Sănătate din Oregon a anunțat noi linii directoare pentru măsurile de restricții în contextul în care sunt disponibile mai multe feluri de vaccin împotriva COVID-19. Guvernatorul Kate Brown de la Partidul Democrat cere oamenilor să prezinte dovezi ale vaccinării, fie pe suport digital, fie pe hârtie. Conform noilor reglementări actualizate, firmele, angajatorii și instituțiile religioase își pot stabili propriile politici de utilizare a măștilor. Aceștia pot alege să nu mai poarte măști, dar trebuie să solicite oamenilor să prezinte dovada vaccinării. Un grup conservator se pronunță împotriva măsurii, argumentând că ordinul este neconstituțional. Fundația Freedom a trimis o scrisoare guvernatorului Brown cerându-i să anuleze cerința de verificare a vaccinării. Și Liberty Council, o casă de avocatură non-profit pentru drepturi religioase, a declarat că mandatul este un mare pas către pierderea libertății. Avocatul Matt Staver a spus că nu trebuie să acceptăm niciodată pașapoartele de vaccin sau aplicațiile de urmărire ca noul normal. Dacă o vom face, va fi sfârșitul libertății, informează CBN. Ne opunem noi vaccinării? Nu ne opunem și nu ne pronunțăm asupra nevoii de vaccinare. Este un alt subiect, este un subiect medical. Noi ne pronunțăm asupra posibilității ca în viitor să ajungem în situația de a avea două feluri de credincioși. Credincioși care au dreptul să meargă la biserică și credincioși care nu au dreptul să meargă la biserică. Dacă se vor face restricții din cauza vaccinării, un fel de carnet de vaccinare, un fel de pașaport de vaccinare. Nu mai poți să mergi la biserică dacă nu ești vaccinat. În momentul acela vom avea restricții de libertate de închinare. Ceea ce se dorește este, și ascultați cât este de fluidă exprimarea, implementarea unei noi normalități. Adică normalitatea veche nu mai este bună, acum urmează o nouă normalitate. Păi dacă este normalitate, nu poate să fie nouă, pentru că noi de ieri nu ne-am schimbat până astăzi ca să avem nevoie de o nouă normalitate. Dar vedeți, politicienii au abilitatea asta de a se uita la alb și a ți-l descrie ca fiind un negru fantastic. De multe ori când ascult politicienii, le pun un minus în față ca să înțeleg ceea ce vor ei de fapt să spună. Dar noua normalitate nu înseamnă altceva decât o expresie a faptului că în normalitatea aceasta a existenței unui pașaport de vaccinare, libertatea va fi restrânsă de închinare. De fapt, asistăm la, fără să exagerez, la un apartheid. Ce înseamnă apartheid? Înseamnă că nu toate clasele sociale, în apartheidul din America de Sud era bazat pe culoarea pielii. Nu toți negri aveau dreptul să beneficieze de toate serviciile sociale din societate. Noul apartheid va fi ceva de genul: dacă nu ești vaccinat, atunci nu poți să beneficiezi de restul serviciilor din societate. E vorba de o discriminare până la urmă. Da, dar vezi, când eu mă duc să-mi cumpăr pâine, nu mă întreabă la magazin dacă am pașaport de vaccinare sau nu, dar dacă mă duc la biserică să-mi iau pâinea noastră, cea de toate zilele, acolo trebuie să le arăt pașaportul acela sau dovezile respective că am fost vaccinat sau că am anticorpi respectiv, că am trecut prin boală. Aici este chestiunea că inclusiv în timpul pandemiei, când au fost restricțiile pe biserică, puteai să te duci să-ți cumperi șuruburi, puteai să-ți cumperi un bec, puteai să te duci să-ți cumperi un sac cu ciment. Da, pentru că se considera că anumite magazine sau anumite obiective sociale sunt de strictă necesitate, pe când biserica este un moft. De ce? Pentru că societatea noastră seculară consideră viața religioasă ca nefiind importantă. Pentru un ateu, clar că nu este importantă. Pentru un agnostic, clar că nu este important. Dar pentru noi care mergem la biserică, este important mersul la biserică. Bine, presiunea asupra bisericii nu este nici de ieri, nici de alaltă ieri. A existat și va mai exista. Da. Cu siguranță nu va înceta săptămâna aceasta și este un trend, e o presiune continuă asupra bisericii. Haideți acum să ne îndreptăm atenția pentru restul emisiunii
asupra Israelului. Să vedem prima știre și să revenim după aceea cu câteva precizări. În cursul zilei de ieri s-a anunțat că un incendiu a izbucnit într-una dintre comunitățile israeliene de la periferia Gaza. Este primul incident major de la intrarea în vigoare a încetării focului dintre Ierusalim și Hamas. În urma unei investigații asupra incidentului, care a izbucnit într-un lan de grâu lângă kibbutz Nahal Oz, pompierii israelieni au stabilit că cel mai probabil a fost cauzat de un balon incendiar purtat de vânt în Israel dinspre fâșia Gaza controlată de Hamas. Acest incident a fost anunțat la scurt timp după ce directorul egiptean de informații Abbas Kamel a purtat discuții separate în fâșia Gaza cu cei mai marcanți reprezentanți ai organizației islamiste Hamas, precum și la Tel Aviv și Ierusalim, unde a avut întâlniri separate cu ministrul apărării Benny Gantz și primul ministru Benjamin Netanyahu. Egiptul depune eforturi apreciabile pentru pacea în zonă. Ministrul de externe Sameh Shukri l-a primit la Cairo zilele trecute pe ministrul israelian de externe Gabi Ashkenazi. Bine, până la urmă este o știre pozitivă. Egiptul chiar a dat dovadă că dorește cu adevărat pacea în zonă. Există câteva informații care trebuie să le înțelegem în ce rezultă din relația dintre Israel și Egipt. Ceea ce urmează să fac nu este altceva decât o demonstrație clară a faptului că poți să trăiești în bună vecinătate cu Israelul. Deci pretențiile palestinienilor, cum că statul Israel este un stat agresor, le voi demonta în următoarea demonstrație. În anii 50, 60, 70, Egiptul avea un conducător care avea un limbaj atât de beligerant împotriva Israelului, cu expresii de aruncăm în mare, nu numai că avea un limbaj beligerant, dar odată afară trupele de ONU, care de menținere a păcii ale ONU, ce erau în graniță cu Israelul, i-a scos afară din țară, a mutat armata acolo cu declarațiile oficiale din presa vremii că va ataca Israelul. Bineînțeles că Israelul s-a apărat și a distrus armata egipteană și a cucerit toată peninsula Sinai în războiul din 67. După aceea Egiptul a mai încercat să-și recupereze teritoriile, n-a reușit, dar s-a întâmplat ceva. În 79, în fața lui Jimmy Carter, președintele de atunci, Anwar al-Sadat, și premierul israelian Begin au semnat un tratat de pace între Egipt și Israel, un tratat de neagresiune față de Israel. În momentul acela, Egiptul a devenit un pol de stabilitate în zonă și a dat seama că poți să conviețuiești cu Israel. A fost primul stat arab care face pasul respectiv. Nu numai că atunci a făcut, sunt 42 de ani de zile, palestinienii ar putea să-i întrebe pe egipteni, bun, a semnat tratatul respectiv, cum vă înțelegeți cu Israel? Păi nu am mai avut niciun conflict de 42 de ani. La fel ar putea și palestinienii să învețe această lecție simplă de la egipteni, de la frații lor, vorbitori de aceeași limbă arabă, trăiți în pace cu Israelul. De asta e foarte important să vedem implicarea Egiptului și de fiecare dată când veți mai vedea Egiptul implicându-se în procesul de pace dintre palestinieni și israelieni, să vă aduceți aminte de informațiile acestea. Egiptul a fost un dușman al Israelului, a semnat tratate de pace cu Israelul și acum se bucură de liniște în zona lor. De pace și bună înțelegere. Dar de ce oare palestinienii nu reușesc să fie ca egiptenii? Nu numai că nu reușesc să trăiască în pace, dar acum boicotează Israelul. Dar hai să urmărim știrea și revenim cu câteva informații după aceea. O campanie de boicotare a produselor israeliene va începe pe 6 iunie timp de o săptămână în toate zonele administrate de autoritatea palestiniană și estul Ierusalimului. Zeci de produse, inclusiv produse lactate, brânzeturi, apă minerală, gustări, cafea și dulciuri au fost deja scoase de pe rafturile supermarketurilor. Videoclipurile de pe TikTok care însoțesc campania arată proprietari de afaceri care elimină produsele israeliene de pe rafturi și încurajează boicotul. Pe produsele israeliene se aplică autocolante roșii cu cuvintele făcut cu sânge palestinian sau acest produs finanțează apartheidul și pe rafturi sunt plasate semne pe care scrie știți că finanțați armele israeliene prin această achiziție sau știți că donați 16% la IDF. Activiștii din BDS, acronim pentru Mișcarea de Boicotare, Oprirea Investițiilor și Sancțiuni și Comitetul Național Palestinian, sunt în spatele campaniei și încearcă să profite de ultimul conflict cu fâșia Gaza pentru a extinde fenomenul de boicot. Surse din estul Ierusalimului susțin pentru TPS că aceasta este în principal o campanie mediatică, deoarece o mare parte din produsele israeliene nu au înlocuitori. Mulți comercianți se tem că boicotul va duce în cele din urmă la pierderi financiare pentru firmele palestiniene.
Totuși, cine câștigă de pe urma acestor boicotări? Sau e un câștig, e o pierdere? Cu siguranță nu cetățeanul de rând palestinian. De fapt, produsele israeliene sunt de bună calitate și greu pot să le înlocuiască palestinienii în săptămâna aceasta când vor să boicoteze produsele israeliene. Numai că sunt de bună calitate, că nu sunt chinezării, dar au și un preț accesibil. Deci cetățeanul de rând palestinian își permite să-și cumpere produse de bună calitate în altă tehnologie la prețuri accesibile. Boicotarea produselor israeliene va fi în detrimentul cetățeanului de rând palestinian. Deci în loc să pedepsească Israelul, își vor pedepsi proprii cetățeni. Israelul nu are nevoie neapărat de piața de desfacere palestiniană, pentru că este destul de limitată. Israelul, dacă își dorește, el își vinde produsele în Europa și în alte părți. Are unde să-și vândă produsele respective. Dar ceea ce putem să vedem din această dorința lor de boicotare este că și-au dat seama că armata israeliană este plătită de contribuabilul de rând israelian. Deci armata israeliană nu este ca și Hamas, primește donații de la eu știu ce for internațional ca să facă scandal în zonă, ci armata israeliană funcționează ca în orice alt stat democratic. Economia națională susține finanțarea armatei. Tocmai asta, deși nu-și doresc să facă lucrul acesta, tocmai asta arată boicotarea respectivă. Cine anume finanțează armata israeliană? Nu americanii, nu Europa, nu eu știu ce firme obscure sau fundații obscure de nu știu de pe unde, ci efectiv populația de rând. Păi și totuși cine câștigă atunci de pe urma lor? Politicienii palestinieni. Întotdeauna când politicienii intră în discuție, greșesc. Este un joc de imagine. Vor să arate cât de răi sunt palestinienii. Păi acum, dacă sunt atât de răi palestinienii, eu le-aș propune următoarea chestie, așa de dragul imaginației, păi să nu mai cumpere niciodată produse israeliene. Se descurcă? Nu. De ce? Pentru că Israelul a investit în tehnologie. Israelul știu să-și pune economia pe picioare și să poată produce în așa fel încât să ofere un nivel de trai ridicat populației. Pe când palestinienii n-au făcut așa ceva. Au nevoie de produsele israeliene. Apropo, folosesc moneda israeliană. Ei n-au monedă proprie. Șechelul israelian, moneda lor, cum avem noi lei, Europa au euro, Israelul are șechel, este folosită de către autoritatea palestiniană. Este moneda lor uzuală. Folosesc și dolarul, dar mai mult moneda israeliană. Asta în discuția pe care am avut-o și data trecută a faptului că autoritatea palestiniană nu este statul palestinian, n-au nici măcar monedă proprie. Apropo, produsele israeliene sunt așa de bună calitate încât le-am văzut și în România. Te duci la magazin și cumperi roșii made in Israel, ceea ce este ciudat și pentru noi ca români. În loc să cumpărăm roșii românești, cumpărăm roșii din Israel. Ceea ce ne arată și despre politicienii noștri, spune foarte mult despre ai noștri, dar și despre abilitatea de organizare a poporului Israel. Trecând peste toate aspectele ce le-ai spus despre palestinieni, se pare că există la nivel mondial o boicotare a Israelului. Hai să trecem puțin peste ocean și la următoarea știre vom vedea că, de fapt, boicotarea Israelului este la nivel mondial. Patrice Cullors, ce face parte dintre cofondatorii mișcării Black Lives Matter, a cerut odată pentru totdeauna sfârșitul Israelului, descrind statul evreiesc drept proiect imperialist. Într-un interviu comentat de CBN, ea spune: Palestina este Africa de Sud a generației noastre și dacă nu acționăm cu curaj și îndrăzneală pentru a pune capăt proiectului imperialist numit Israel, suntem condamnați. Ea a continuat să descrie solidaritatea pentru cauza palestiniană ca un aspect crucial al mișcării Black Lives Matter, încurajând oamenii să sprijine campania de boicot împotriva Israelului. Omar Barghouti, unul dintre membrii fondatori ai campaniei de boicot, a declarat de mai multe ori că se opune unei soluții a două state, pe care a descris-o drept imorală. Conform lui Omar, statul Israel nu are dreptul la existență. Black Lives Matter a declarat că va fi întotdeauna de partea palestinienilor. Păi, și totuși, nu-și doreau susținătorii palestinienilor din manifestațiile de acum două săptămâni soluția celor două state? Teoretic da, oficial nu. Pentru că oficial, clar,
își doresc distrugerea statului Israel. Israelul luptă pentru supraviețuire în momentul actual, dar câteva aspecte despre Black Lives Matter. Știu că este puțin cam grea exprimarea aceasta pentru unii dintre ascultătorii noștri, dar voi folosi următoarea expresie. Este o organizație neomarxistă, antipoliție, anti-albi, anticapitaliști. Deci sunt socialiști pe față. Sunt oameni care produc violențe pentru că marxismul se bazează pe lupta dintre clase. Acum nu mai este lupta dintre clase, este lupta pe culoarea pielii sau luptă. Oricum o descriem, sunt puși pe violență și pe harță. Cine suferă de pe urma acestor violențe? La fel, omul de rând american. În loc să aibă siguranță de a umbla pe stradă, nu, dacă nu mai este poliție și nu mai este plătită poliția, în momentul acela nu mai e siguranța că mă pot duce cu copilul la școală sau la grădiniță. Cum pot să umblu pe stradă când știu că poliția nu mai există? Dar la fel ca și în America, și palestinianul de rând și israelianul de rând suferă din cauza faptului că există atât de multă violență. Sunt astfel de soluții? Totuși. Sunt soluții pentru situația actuală. Trump a văzut soluția și a prezentat-o. A văzut că Egiptul și Iordania au tratate de pace cu Israelul și poți de bună voie, știți cum e și proverbul în limba română, vorba dulce mult aduce. De ce să ai un dușman când poți să ai un prieten? Este un proverb care Black Lives Matter ar trebui să-l învețe. Poți să ai un prieten în Israel și în cadrul poporului israelian. Dar ei își caută dușmanii cu lumânarea. Asta e politica lor și pe asta merg. Să încheiem ediția de astăzi cu câteva remarci despre viața politică din Israel. Se pare că instabilitatea politică a Ierusalimului se apropie de sfârșit. La 4 mai, prim-ministrul Benjamin Netanyahu a returnat mandatul prezidențial acordat acestuia pentru a încerca să formeze o coaliție majoritară de cel puțin 61 de mandate din parlamentul de 120 de membri. Președintele Rivlin a oferit mandatul de formare a unei majorități lui Yair Lapid, președintele partidului Yesh Atid, pe care l-a considerat candidatul cel mai capabil să formeze o coaliție majoritară. El l-a informat pe președintele Rivlin că a reușit să formeze un nou guvern. Noua coaliție de 8 partide va include 3 partide de dreapta, 2 partide de centru, 2 partide de stânga și pentru prima dată în istoria Israelului un partid arab-islamist. Programele acestor partide sunt atât de diferite unele de altele, încât această coaliție este fragilă, fără prea multă susținere populară. Până la obținerea votului în Parlament urmează câteva zile de lupte politice și negocieri, cu posibilitatea ca până atunci această coaliție să se destrame. Așadar, în primul rând, Israelul are un nou președinte, Isaac Herzog. Așa este. Iar în al doilea rând, coaliția nu este de unitate națională, sau? Nu este o coaliție de unitate națională. Nu există niciun program național care să stea în spatele acestor ambiții. Este o coaliție anti-Netanyahu. Îi încurcă personajul respectiv. Prim-ministrul Netanyahu este în funcție de 12 ani. Cu tot cu celălalt mandat, are 15 ani în care a fost în conducerea țării. Cel mai longeviv. Cel mai longeviv dintre toți primii miniștri pe care i-a avut vreodată Israelul. Realizările acestui om sunt imbatabile. Niciun politician din Israel, de fapt, eu cred că niciun politician din Europa și din lumea întreagă nu ar putea să stea pe picior de egalitate cu Netanyahu. Are realizări politice. Nu numai în perioada lui Trump, când clar Trump a fost pro-Israel și l-a luat în brațe și au fost foarte, foarte buni prieteni. Dar în perioada Obama a reușit niște performanțe politice frumoase. Din punct de vedere economic, a adus țara în perioada aceasta la o dezvoltare cum n-a avut-o niciodată Israelul în istoria sa. Ca și un exemplu, anul trecut a fost un an pentru toată Uniunea Europeană, pentru America, unde avem cifrele cele mai bine puse la dispoziție, și am văzut scăderea nivelului de trai, scăderea veniturilor pe cap de locuitor. În Israel, au făcut publice săptămâna trecută, au crescut salariul mediu pe economie
în IT cu aproape 20%, într-un an în care cele mai multe afaceri au fost închise. Salariul mediu în general pe toată economia a fost peste 10% creștere economică. Așadar, vedem, Netanyahu și în perioada de criză știe să conducă țara. De ce? Pentru că este un politician care își dorește bunăstarea cetățeanului de rând. Nu mai vorbesc de armată, unde a reușit să aducă armata aceasta. O altă chestiune cu care nu vreau să o omitem în ediția de astăzi. Coaliția aceasta este extrem de fragilă. Au 8 partide din tot spectrul politic, atât din stânga extremă cât și din dreapta extremă, dar fără precedent, au un partid arab-islamist în cadrul acestei coaliții. Asta cu adevărat e o situație fără precedent. Fără precedent. Asta ne arată ce fel de democrație este în Israel, că este o democrație. Așadar, nu mai putem să-l acuzăm Israelul de apartheid sau că nu respectă drepturile celorlalți. Dar coaliția asta are 61 de membri din 60 minimul necesar. Dacă unul singur dintre ei sau doi nu vor semna joi când va fi votată coaliția respectivă, s-ar putea să cadă coaliția aceasta. Atât este de fragilă. Cu siguranță situația rămâne incertă în Israel. La fel, nu știm ce se va întâmpla cu Netanyahu. Rămâne să vedem pe săptămâna viitoare. De asemenea, situația bisericii este dificilă și așteptăm să vedem ce se mai întâmplă și modul în care anumite versete din Biblie se împlinesc cu această ocazie. Totuși, trebuie să punem punct ediției de astăzi și nu înainte de a-ți mulțumi pentru prezență și intervenții. Mulțumesc și eu pentru invitație. Ați urmărit ediția din această săptămână a emisiunii Realități și Perspective Magazin. Sunt Codruța Burghelea, pe săptămâna viitoare. Dumnezeu să vă binecuvânteze!